Ați, apropo, domnul Streleț, ați urcat pe un fotoliu de ceară. Dacă ați citit povestea lupul cu trei, din capra cu trei iezi, nu este aici, nu vreau să fac trimitere, să n-aibă dreptul la replică. Dar acest fotoliu se va topi odată cu înghețurile din toamnă sub presiunea flăcărilor și mitingului nemulțumirii sociale. O să vă sacrifice ca și pe Gaburici în maximul 4-5 luni, până la Crăciun. Gaburici a plecat din guvern fără diplomă și cu documentele secrete semnate. Dumneavoastră veți ieși cu dosare penale fără onoare și încă fără mandat de deputat și fără imunitate.